Salutare, bine v-am găsit pe Go4Games la un nou video preview. De această dată avem sub lupă Next Car Game de la Bugbear Entertainment. Cei dintre voi care cunoașteți istoria studioului finlandez știți că aceștia au realizat jocurile din seria Flatout, primele trei jocuri, și anume Flatout 1, 2 și Ultimate Carnage. Și sunt un soi de maestri în ceea ce privește cursele de tip Destruction Derby, unde damage-ul și spectacolul primează. Avem la dispoziție versiunea Early Access Alpha a jocului, care nu oferă foarte multe curse sau conținut. Iată, de exemplu, avem doar două mașini, le vedeți aici, aceasta și chestia asta mai micuță așa, gen Trabant. Și câteva, pentru fiecare dintre acestea există și câteva posibilități de customizare, însă destul de reduse. Există trei moduri de joc, și anume cursă pe teren accidentat, cursă pe asfalt și Destruction Derby. Le vom lua pe toate în ordine și vom varia și mașinile și modurile de joc, ca să spun așa. Pentru început, hai să echipăm mașina asta cu un motor mai puternic. Mi se pare foarte simplist meniul ăsta de upgrade, însă probabil va fi schimbat în versiunea finală. Și hai să încercăm un Destruction Derby pe stadion cu 24 de mașini. Voi lăsa aceste setări neatinse. Iată și stadionul de care spuneam, iată cum arată jocul. Acum nu o să garantez că voi rezista foarte mult, pentru că controlul mașinii, aș putea spune că în jocul ăsta încă nu e finisat așa cum trebuie, așa că sper să rezist totuși în așa fel încât să vă puteți face o imagine despre modul ăsta de joc. Hai să vedem. Iată cum arată camera default. Există și alte tipuri de camere, dar momentan nu cred că... Iată, haos. Asta este și marele atu al jocului, și anume haosul mai mult sau mai puțin controlat și sistemul de damage. Iată cum a dispărut ăla exact în fața mea, cred că a dat reset la mașină. Hai să vedem și celelalte camere. Iată, avem o cameră de la bordul mașinii și un soi de bumper cam. Chiar două, cred că n-are. Iată, unul deja a murit. Nici eu n-arăt grozav, nu mai am practic fața mașinii. Extraordinar. Sistemul de damage este foarte, foarte bine pus la punct. Practic, această versiune Early Access are mai mult rolul de tech demo decât de imagine, ca să spun, foarte bună a componentelor și gameplay-ului din jocul final. Mă mai plimb pe aici în speranța că găsesc și eu pe cineva care măcar... Ah, uite că am găsit. Fizică din plin. E clar că la cum arată mașina mea acum, nu cred că voi mai fi în stare eu să omor pe cineva, să distrug, și voi aștepta să fiu eutanasiat de un binevoitor. A, uite că chiar am reușit să distrug pe cineva. Ah, ce. Ia să vedem. Reset. Trebuie să mărturisesc că nu știu dacă am reușit să rezist atât de mult până acum în modul ăsta de joc. Practic e jumătate de mașină ce am eu aici. E o ruină, dar încă funcționează. Ah, atât. Sunt... Da, îmi place că nu există șofer. Ar fi fost culmea să existe și șofer. Știți că în Flatout existau modurile alea de joc în care aruncai șoferul prin parbriz și alte... Ah, gata. E, am reușit să ocup un meritoriu loc 10 și am reușit chiar să distrug un oponent. Hai să ne întoarcem în garaj. Și să mergem la o altă cursă, de această dată cu cealaltă mașină. Este o combinație așa de Trabant cu Mini Morris cu cea mai fin, nu știu exact ce e, dar iată-o.
Vom alege gravel tires, pentru că vom tarmac tires, mă scuzați, o să jucăm pe teren accidentat și motorul mai puternic. Și hai să mergem. Gravel, nu, tarmac, 24 de mașini. Iată circuitul dedicat mersului pe șosea clasică. Primim așa un soi de flyby, dar hai să începem cursa. Iată-ne. Iată cum arată camera de la bord când încă mașina este intactă. Iată ce haos e în fața noastră. Vom rămâne așa. Iată. Prefer în cursele astea să rămân în spatele plutonului ca să puteți să vedeți nebunia care există pe ecran. De altfel, cam tot ce vedeți în mediul înconjurător, pornind de la panouri, cauciucurile astea puse pe margine, chiar și structurile de beton pe care le vedeți pot fi distruse în totalitate. Ia să vedem ce se întâmplă aici, că trebuie să fie interesant. Iată. Observați că sunt doar aceste două modele de mașini, trăbănțelul ăsta mic și muscle car-ul ăla mai mare cu care am jucat adineauri și cu care vom juca și cursul următoare. Iată, haos, haos, nebuneală, haos. Bun, nu pot să spun că nu-mi place chestia asta, ba chiar în sfârșit un producător a avut tupeul și a luat inima în dinți să realizeze un sistem de damage, ca să spun, demn de zilele noastre, pentru că ce văzusem până acum, mai ales în jocuri cu pretenții, e relativ dezamăgitor. Însă Next Car Game, pe care mulți îl consideră Flatout 4, observați că locul este foarte asemănător, mai ales cu ce se întâmpla în Flatout 1, reușește să atingă nivelul ăsta calitativ din punctul de vedere al sistemului fizic și al distrugerilor. Și îmi place că nici AI-ul nu e tocmai perfect, adică intră în parapeți într-o veselie. Ia uite și în plan îndepărtat ce s-a întâmplat acolo cu ăștia doi, chiar trei. Eu am reușit să mă descurc absolut decent, adică n-am suferit niciun accident major cursa asta. Aș minci să spun că treaba asta e obișnuință la mine, de obicei reușesc cu succes, în ghilimele, să termin cursele pe ultimul loc, fiind bușit din toate părțile. Dar iată că cu ocazia înregistrării astea mă descurc ceva mai bine. Suntem în ultima tură, ușor. Menționez că în momentul de față controlez jocul cu un controller de Xbox 360 pentru simplu motiv că oferă un control ceva mai precis și exact decât tastatura, datorită stickurilor analogice și triggerilor progresive care permit să accelerezi sau să frânezi mult mai delicat sau accentuat, dacă dorești chestia asta. Iată, aici e un fel de cimitirul elefanților. Aha, nu trebuie drept în ăsta. Hai. Poziția 8-a pentru un trăbănțel distrus nu este chiar atât de prost. Și uimitor, iată cum arată mașina din față. Chiar am reușit să termin cursul asta fără evenimente majore. Și în același timp ați văzut și cam cum se desfășoară haosul de pe ecran. Iată un soi de reluare. Aș vrea să văd și un accident ceva mai interesant din unghiurile astea mai cinematice, așa. Dar nu cred că voi avea ocazia. Eu sunt ăla din plan îndepărtat. Care o ia prin bălării. Dar își revine și m-a pierdut camera din vedere. Ok, hai să mergem înapoi în garaj. E bine, suntem aici întorși să comutăm din nou pe acest muscle car.
I-am instalat motorul mai puternic, atunci acum îi vom pune și roțile de teren accidentat și vom selecta gravel cu 24 de mașini. Selectez 24 de mașini și nu 12, există și varianta asta, pentru ca să fie mai multe coliziuni și interacțiune între mașinile conduse, de aici mai mult spectacol, ca să spun așa. Hai să începem. Iată circuitul de teren accidentat, multe mașini la start, un pic de flyby. Mai vreau să menționez și faptul că jocul rulează acum în setări grafice maxime, în așa fel încât vă puteți face o idee chiar foarte completă asupra prezentării grafice din momentul actual, în limitele permise de YouTube, bineînțeles. Hai să începem cursa. Iată-ne la start cu mașina cealaltă, iată din nou vederea de la bord, nu-i sărutește, nu-i sărutește. Ce au zburat ăștia pe lângă mine. Da, e mai bine, văd că am starturi mai bune, dar ce se întâmplă acolo pe ecran. Așa, deci văd că am starturi mai bune dacă pornesc cu vederea de la bord. Mi se pare foarte greu controlabilă mașina pe terenul ăsta, deși am pus cauciucurile alea de speciale de nămol de ăsta ce e. E pe jos, e out. Haos! Când spun haos, e un lucru bun, ca să vă faceți o idee. Aude. Da? Și acum dacă reușesc să rămân și pe circuit și să... Uite, chiar am reușit să iau poarta asta pe mijloc. De obicei sunt pe lângă. Idem și cu poarta asta. Mai ales pe liniile drepte, e foarte greu. Nu! Ce ziceam, nu reușesc să le iau de fiecare dată, dar hai. Ia uite tot ce sară ăștia de nebuni. Ușor, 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 ușor. Rămânem pe circuit. Ușor, ușor, așa. Ah, na, asta nu se cataloghează drept rămânere pe circuit. Hai să resetez mașina. De una a intrat în panoul ăla de lângă mine și ăsta sare de nebun. Adică, în momentul de față, jocul e foarte fan de urmărit, până te plictisești de chestiile astea, dar nu e atât de fan de jucat, prin simplu motiv că e greu de controlat mașina asta. Și pe tastatură e și mai greu de controlat. Ia uite ce, ăia în plan îndepărtat fac numai cascadorii. Ușor, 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 ușor. Da. Mașina n-arată tocmai rău, adică am reușit să o țin într-o stare cât de cât decentă, deși graficul ăla din stânga jos îmi arată că motorul și partea stângă nu sunt tocmai bine, chiar și dreapta față nu e bine, dar momentan rulează. Bineînțeles că în momentul în care suferiți accidente de alea de genul dispare jumate din partea din fața mașinii, iată asta în critical damage acum, care vă, cum era în adineauri în modul distraction derby, hai să dăm reset din nou, mașina devine incontrolabilă, adică nu damage-ul pe care îl vedeți nu este doar estetic, ci chiar are influențează comportamentul mașinii. Nu prea pot să mai țin de loc liber. Mă rog, am reușit până la urmă, nu puteam să țin de loc în frâu mașina pe ultima linie dreaptă. N-a fost o cursă extraordinară, însă am dus-o până la bun sfârșit, fără să distrug mașina. Și v-am arătat și acest circuit și mod de joc. Cam astea sunt... modurile de joc și circuitele și mașinile pe care le găsiți în versiunea Early Access a lui Next Car Game. Știu, e destul de puțin și, să zicem, neconcludent. Seamănă foarte mult cu primul Flatout, din punctul meu de vedere. Sper că comportamentul mașinii și modul în care e controlat să mai fie tweakuit până la lansarea versiunii finale. Și înainte să vă las, mai vreau să vă arăt încă ceva.
Ce avem acum în față este Next Car Game Technology Sneak Peek versiunea 2.0 și anume o arenă la liber, ca să spun așa, în care poți testa fără bătăi de cap ce oferă jocul din punctul de vedere al motorului fizic și al sistemului de damage. Iată aici vedem niște controle rapide. De data asta o să joc cu mouse-ul și tastatura ca să pot să controlez camera mai bine și hai să începem demo-ul ăsta. Am și AI-ul, dar nu o să stăm noi prea mult să ne batem capul cu AI-ul. O să ne îmbușim așa un pic. Și după aia o să ne... Ușor, mă băieți, mă. O să ne îndreptăm atenția asupra, să zic, tuturor elementelor ăstora din parcul ăsta de distracție imens. O să schimb camera pe o versiune controlabilă de mine, ca să vedeți mai bine mașina. Iată cum arată. Ca fapt divers în acest tech demo se poate repara imediat. Și hai să testăm un pic din motorul fizic și damage-ul prezent în acest demo. Iată. Zic că arată neașteptat de bine. Ia să resetăm mașina să o vedeți mai bine. Iată. Multe jocuri și-ar dori să aibă așa ceva. Bine, poate nu la scara asta, pentru că e clar exagerat din punct ca să încerce să-ți arate cât de spectaculos este motorul lor grafic, însă multe simulatoare cu pretenții ar vrea să aibă măcar jumătate din ce oferă acest joc de la Bugbear din punctul de vedere al fizicii și damage-ului. Din nou zboară toate piesele și mai vin și ăștia să mă lovească. Iată, mașina arată într-un hal fără de hal acum. Nu știu dacă o să reușesc să fac cine știe ce mișcări spectaculoase pe aici. Ia să vedem dacă reușim aici să ajungem în tocătorul de mașini. Și iată-ne. Aoleu, ce... ce vreți, sunt și buguri grafice, dar iată în ce hal a ajuns mașina. E o bucată de metal fără formă. Iată, am făcut-o din nou la loc. Hai să mai încercăm câteva chestii interesante pe aici. Uite, pe aia în genul ăsta, asta s-o mișca sau e fix? Să vedem dacă mă prinde. Hai mă, nu m-a prins. Vedem, mă prinde, mă, arunc. Băi, mă, atașcă. N-am înțeles ce s-a întâmplat, dar mai încercăm o dată. Na, iată că mi-a dat una, două, da, nimic spectaculos cu adevărat. Hai să mai distrugem niște medium conjurător pe aici. Iată, de exemplu, aceste chestii îmi plac foarte mult. M-a aruncat o trambulină în aer. Nici n-am văzut-o. Hai să vedem cum cădem. Iarăși m-a aruncat în aer. Foarte fun. Iar m-a aruncat în aer. Nu o să mai pot să scap niciodată de ăștia. Ia să resetăm în mașina, că mai vrem să mai facem și altceva în afară de trambuline. Voiam să... Ia să trecem noi. Nu, aici ne aruncă. Hai să intrăm și să trecem prin tocătorul ăsta. Observăm niște victime ale sistemului, să spun așa. Hai la tocător! Dar n-a reușit să trec. Ba, dar n-a reușit. Iată. Și din tocător a ieșit a bloody mess. Iată. Cam așa arată mașina. Hai să vă mai arăt o chestie înainte de a încheia, și anume un feature foarte amuzant care se numește Canon. Practic, poți să activezi acest Canon și o cameră liberă, după cum puteți vedea aici. Și anume, Canonul ăsta aruncă cu mai multe tipuri de proiectile. Avem aici niște cutii de lemn, următoarele sunt niște bile de metal care fac un pic mai mult damage. Cum vedeți, hai să resetăm mașina. Habar n-am unde resetat-o. Hai să schimbăm înapoi și apoi să schimbăm camera asta. Ok. Eram cu bilele de metal. Hai să vedem ce mai e. Rachete.
Rachetele astea sunt mișto și... Unde ești, mă? E ca un fel de Quake cu mașini. Așa, mașinuța noastră e vai de capul ei. Bineînțeles că nu doar asupra mașinilor există influență. Iată, poți să distrugi tot felul de obiecte afectate de fizică. E foarte mișto. Hai să vedem ce mai există. A, asta e preferata mea. Fiți atenți că fac mașina la loc. Și acum ia de aici. Am intrat în podea. Ia de aici. Practic, faci absolut praf mașinile și ele n-au ce să-ți facă. Bineînțeles, feature-ul ăsta nu o să fie în jocul final, nu prea are rost, e doar un tech demo. Dar este foarte, foarte fun la momentul actual. Cam asta am avut să vă prezint din Next Car Game. Producătorii ne promit că în primăvara anului ăstuia vom avea ocazia să jucăm versiune, să zicem, finală a jocului. Jocul e disponibil în programul Early Access pe Steam, costă vreo 20 ceva de euro, așa că să ne vedem cu bine atunci când va fi lansat finalul și vom face review pe Go4Games. Salut și ne vedem data viitoare!